Bună ziua, mă numesc Marisa Ghiță și vă prezint emisiunea de astăzi. După cum ați văzut și în emisiunea precedentă, Liceul Tehnologic Tiu Dumitrescu ne face să ne simțim mândri că suntem elevii acestui liceu. Astăzi o avem ca invitată pe Florența Ilie, campioană mondială Under 18. Care a fost primul tău antrenor? Bratu Gheorghe, antrenor de la Liceul Tiu Dumitrescu. Bună ziua, bine v-am găsit! Bună ziua! După cum știm, aveți o întreagă carieră în a fi profesor de educație fizică. Vă mulțumim și vă așteptăm să vizionați canalul nostru de YouTube, Credendo TV. La revedere!